o precizare legată de partea asta de intuiție socială. Acum, gândiți-vă că în partea de seminar mai mult ca sigur vom avea niște exemple amuzante. Gândiți-vă ce se întâmplă când unul dintre noi avem de-a face cu, nu știu, un samsar de mașini bine antrenat să facă chestia asta și care ne provoacă erori la nivel cognitiv. Expresii de tipul: mașina ține cu casa. Le-ați auzit cu siguranță. Le-am ales în așa fel încât să mai auzi. Ține cu casa. Ce are legătură mașina cu casa? Îți spune o poveste frumoasă. A fost a unui om de succes. Mașina asta a fost a unui ministru. E o toropă. Mai contează cu ea a fost. Important e că tu n-ai să poți să-ți faci treaba cu ea. Noi, având valorile corecte din punct de vedere social, nu ne așteptăm să fim mințiți. Sau a condus o bunicuță, bineînțeles, bătrânica din Germania, cu siguranță, e exemplu bine cunoscut. Această asociere este de natură să ne arate nouă că în momentul în care facem acea alegere, la pachet vin și alte beneficii. Când o face un samsar, e urâtă și e îngrozitoare și ne ferim de el și nu se poate așa ceva și vai, ne-a păcălit și este îngrozitor. Avem volanul pe stânga și pedalele pe dreapta. Nu știu. Da? Tot felul de chestii de genul ăsta, m-a păcălit. Dacă însă chestia asta este frumos ambalată și este vândută, bine pus la punct, ca imagine de brand, de exemplu, atunci devine dezirabilă social, pentru că nu mai are și partea antisocială, nu mai are partea de risc. Doar ne-a convins să cumpărăm o mașină și atât. Dar mașina e ok, mașina e bună. Nu ne-a pus pedalele pe dreapta și volanul pe stânga. Da? Deci, până la urmă, exact ce spuneam săptămâna trecută, diferența aceasta dintre social, prosocial, antisocial. Da? Aici e limita. Când devine o problemă? Devine o problemă în momentul în care creează risc, pune în pericol pe alții, poate să facă rău al cuiva. Și intuiția noastră poate să ne facă rău în momentul în care suntem pe pilot automat, avem impresia că totul e bine, că totul e sigur, că mediul nostru e minunat, așa numitul glob de cristal, da? Suntem ca într-un turn de fil, deci ca într-un glob de cristal, dar ne confruntăm cu realitatea socială care uneori nu e așa și ne putem păcăli foarte, foarte rău. Se întâmplă asta, oamenii profită de acest lucru, vedem specularea acestor vulnerabilități ale oamenilor, mai ales atunci când vorbim de zona aceasta electorală, când suntem convinși să alegem un candidat sau altul, fiecare încearcă să se asocieze cu o imagine și dacă ne pricepem puțin la psihologie socială și voi o să vă pricepeți și începeți să vă pricepeți, o să vă vină să râdeți la un moment dat și o să ziceți: băi, nu se poate, adică fiecare vrea să-mi prezinte, se adresează în anumite categorii, dar încearcă să pară cineva care nu este de fapt. Și aici vine și discuția urmelor de training, cum le spun eu, atunci când vedem un anumit candidat că manifestă semne vădite, directe, evidente, că a fost antrenat, că un psiholog, că cineva, un trainer, un coach l-a antrenat, l-a făcut să livreze acest mesaj, doar că, din păcate, stângăcia se vede, nu vine natural. Bun, m-am luat cu vorba și voi trebuie să-mi aduceți aminte întotdeauna că trebuie să mă țin de prompter, să zic așa, trebuie să mă țin de carte cumva de subiectele abordate aici și o să discutăm un pic despre influența socială. Influența socială